Am pornit din nou la pedalat spre ocean. De data asta spre sud, spre Sesimbra. Mă cheamă un moldovean care locuiește acolo și mi-a arătat locuri necunoscute. Bine, eu am fost la Sesimbra vreo câteva ori, odată chiar cu bicicleta, cu fratele meu Ghenadi în 2013, parcă am fost împreună aici. Și pare că tot pe drumul ăsta am mers de țară la început, cu nisip prândiș, periculos și la deal, că nu te lasă să urci, deratează. Și la vale, căriești caz să lunici, mai ales dacă nu ești atent și vrei să faci vreo cultură bruscă. Ei, dacă loc drept, e fain. N-am înțeles ce semne sunt pe gard. Rombul acela pătrat, cerc alb înăuntru. Parcă îmi pare că e proprietate privată. Da. Drapelul acela lituanian ceva spune despre turiști, despre vânătoare. Că noi nu ne interesează vânătoare, nici pescuitul. Ăștia deocamdată puținii care suntem vegani, vegetarieni. Am vreo 15-18 km până acolo. Google mi-a arătat că o să-i fac într-o oră. Pe așa drumul, nu știu exact, oricum nu-mi place să merg pe același drum în ambele direcții, de ce? Încolo am ales un drum mai întortocheat, nu chiar prin Arabida, că mai era o variantă peste dealul muntele cel mare, Petros. Păi că am ales a doua variantă, iată, pe drum de țară și înapoi, probabil o să fiu obosit, lihnit, de foame. Da, mama mi-a dat de mâncare, da, și nu știu dacă o să am timp, mă opresc să mănânc. Important e să nu fac accidente, pene. În rest, mă descurc. Bine că am fost inspirat și nu m-am încotoșmanat ca alte dăți. Chiar dacă soarele era în nori de dimineață. Și am vrut zic că-i parte aici, dar nu-i parte. Și Google nu spune în care parte s-o iau, bravo, bă. Mă las așa să ghicesc. Sau să mă uit pe hartă. De ce dori, navigatoare? Virați la stânga. Dar de ce nu spui? O muțit, Gabriela. Zona de cace asociativă. Zona de vânătoare. Nu știu ce eu. Teoretic ar trebui să merg spre soare, că de-am ianează. Și mă duc spre sud. Cam așa e orientarea mea în spațiu. Deci trebuia să intuiesc că trebuie un coace. Lasă. Am luat după hartă cât mai merge, cât mai ține bateria. Că am uitat să iau cablurile. Acumulator de rezervă am luat, dar cablurile am uitat. Că așa sunt eu, artist distrat. Nu fac bagajele din ajun. Le las cu ultima clipă. Cam așa e situația aici, Sierra Arábida. Vremea e bună de pedalat. Nici prea cald, nici prea răcoare. Soarele e acoperit cu un fel de smog, de ceață.
Nici măcar nu sunt noi, nu se văd noi. Ieri a fost mai arzător soarele, mai senin cer. Bine, și azi are timp să însenineze. Dar deocamdată va da prost. Magdealul e mare. Și ia ca transpir. Mă gândesc să-mi pun și ochelari. Măcar să-i văd cum sunt, că nu i-am purtat încă de când i-am luat. M-am mai pedalat odată pe soare, dar îi uitasem acasă. Bun. Din plastic de la Decathlon, special de pedalat. Ușor, rezistență. Nu tenc să spargă să-ți sară cioburile în ochi. Deci am mistica cumva de bine copac de plut. Vârful deal. Și acum vale mare. Probabil. Pe Google îmi zice să fac la dreapta. Livada de pini. Nu mai este rentabilă? Nu mai cumpără lumea semințe sau nu mai dă roadă? Sau poate Lendo-i mai întrebat. S-ar părea că-i treaba lui, că-i teren privat. Văd că au plantat alți pini tineri din urmă. Sper că tot e coordonat cu autorități. Și că autoritățile au grijă de spații verzi. Împăduriri. Nu știu care e procentul aici în Portugalia, dar peninsula asta, Setúbal și Sintra, are destul de verde. Poate pentru că e parc natural protejat. Dar bine, aici e zona de livez, proprietăți private. Până acum din animale sălbatice am văzut doar un iepure. Mi-a țâșnit într-o dimineață. Ieri am auzit ceva intrând în tufe precipitat. După comportament și zgomot părea un porcușor, dar nu l-am văzut, nu pot garanta. La urme de porci rămături am văzut mult. Dacă aș avea răbdare să stau mai mult în liniște, poate că aș vedea mai multe vietăți. Văd cum mai mers lumea cu bicicleta pe aici. Cam greu. Deja și pe loc drept e greu de pedalat, că lunică. E nisipul ăsta. Mă dau să nu sară pietre și să nu mă răfuiască tare. Ceva scârță-i frâna mea, nu știu ce nu-i place. Ea poate rezista pedalarea asta. Mm-hmm.
încetinit, măcar să nu facă nori de praf. E, da, nu m-am zis și s-o pornit. Hai să mă opresc, să-l las să treacă. Mă las să iau să treacă. Doi, dar cu mască. Probabil e mașină de serviciu. A, mai este o mașină. Ce zonă de exploatare. Ornicultori, zoologi care se ocupă de păsări. După aceștia au fost dezbrăcați în 2017 sau 7, dar încă nu le-au crescut coaja la loc. Înseamnă că recolta de plută se adună odată în deceniu cel mai des. La două cincinale. Asta era ceva cu zona municipală, deci stânga deja e teren public și văd că unii au aruncat și gunoaie. Nu văd de ce. Există oameni nesimțiți, certați cu legea și cu bunul simț. Este tot. Parcă nu cred că numai noștri fac așa ceva. Îl fac de tot. Alături crește un pin. Plante înflorite în februarie. Optivale în ambele părți. Hai da! Pericol de lunecare, da? Nici n-am chef să merg încet. Cine nu riscă, nu-i biciclist. Ia! Încerc să evit și eu suprafețele înclinate și virajele bruște, să merg pe unde mai puțin nisip și prundiș, ca să am aderență la sol cât mai bun, cu mai iară deal. Așa e viața de ciclist. Pe vale vine deal și e mers. Și coboră și vezi la dreapta, a ieșit la asfalt. Mă asigur că nu vine nimeni. Pustiu. Și valea. Băi, gura. Trebuie să văd eu ce cu frâna asta. De-am când ajung la Sisimbra, probabil. Trebuie să apară oceanul la orizont, că pedalez de jumătate de oră. Tot cu Google m-a rătășit o leacă prin Cotovia asta a lor.
dacă Google nu are acces la internet, mai aproximează. Acum am zis să virez la stânga. Înțeleg că Cotovia se leagă cu Sesimbra deja. Teoretic ar trebui să văd, să văd deja oceanul. Dar deocamdată văd cetatea Sesimbra. Sau castelul, cum îi zic ei. Google-ul meu s-a cam scrântit, îmi zici să virez la dreapta, dar n-am nicio pățitură la dreapta. Așa că mă duc în centru, la vale, că e mai ușor. Ăsta mă depășește chiar dacă... Santana. Nici măcar nu mi-e clar că are frână în scârție. Pare că-i stânga, adică din spate. Cred că am ieșit pe aici. Dar acum intrăm pe aici. Așa că ascult de madama. Chiar dacă în față vedeam oceanul, o să mai am ocazia să-l ved. Acum mă grăbesc să mă întâlnesc cu omul.
Валя Мудяму. Это Ляза Бряга. Здесь шла вся Симбра. Охлама Харвили Кану. Луни Карота. Симбра к Пеште. Cu indicațiile astea aberante, cum mergeți spre sud-est, spre nord-vest, am ajuns la tribunal. Of! Rele indicații de Google ăsta, când îl asculti. Dacă ai putea să te uiți la hartă de mers, ar fi mai ușor. Aici îți pare că te duci la sud, dar de fapt, trebuie să faci o buclă aberantă în direcție inversă, că sunt serpantine. Dacă ar zice la vale, ar fi mai ușor. Du-te la vale, du-te la deal. Băi, eu nu vreau la Lisboa. Eu abia am ajuns la Sesimbra. Aici vreau să rămân, să mă întâlnesc cu om. Of. Cel mai ușor e de pedalat singur, că nu trebuie să te întâlnești cu nimeni. Mă, trebuie să mă întorc pe centru. Așa ceva, comuniștii să fie înjurați cu svastică, numiți fasciști. Mai devreme, la mine în oraș, fetele astea le-am văzut cu svastică și cu acuzația de fascism. Păi dură lupta între diverse aripi de stânga. Se acuză probabil una pe alta de fascism. Brigada. Și el acum îți virez ușor la stânga, dacă la stânga intrarea e interzisă și pot numai la dreapta. Google, Google, te-ai scrântit. Cum să te iau în serios? Trebuie să mă opresc și să mă uit chiar la hartă. Ies de pe carosada. Bună ziua!
Salut! Domnul Brian, carne și oase. Până la urmă tot pe mare, la pe malul mării ne întâlnim. Vasile, mă numesc Vasile Cerici. Te-am văzut pe internet. Da? Cum ai ajuns? Bine? M-a rătăcit pe la... E foarte confuză aici la dreapta, așa e? Tu de unde vii? În care parte? De la Azeitau. Azeitau de la... Păi, la cât? La 25 km? 15, dar am mers 18 că m-am încurcat aici la... Cotovia asta. La Cotovia și apoi Santana, nu? Da, și m-am dus, mă duceam înspre Cabo Special, că am mai mers încolo. Cam știu că am fost, că am văzut cu ok, îți fac o tură. Deci ai ajuns în orașul Sisimbra. Este cândva a fost oraș de pescari și acum s-a transformat într-un oraș așa pentru turiști și pentru bogătași. Aici ai două tipuri de persoane. Și tu de care ești? Eu ești unul, ești altul. La mijloc. Migrant biciclist. Da, biciclist. Învăț că te ocupi cursuri de engleză pe Skype. Da, eu am lecții, dau lecții de engleză prin Skype. La moldoveni, la român, la brazilieni, la portughez. Asta e. Hai să facem o tură și să arăt castelul. Dar nu este dar care? Nu așa de pe deal? Nu, așa de pe deal tot e foarte fain. Am fost la acela. Aici n-am fost. Aici n-am, mult nu mult, dar am fost. E foarte fain castelul. Unul din puține castele care au rămas intacte de prin vremea maurilor, dar știi, dar portughezii... A maurilor. Da, da. Aha. Portughezii au reconquistat pe insula, da? Erau vizigoți aici și apoi au venit maurii și ei au construit castelul. Aici avem un fort care era strategic pentru protejarea coastei. Și foarte fain. Cu mentalitatea aceea retrogradă și după și trăiesc câțiva ani în Occident. Exact. Trăiesc aici ca în ghetouri, așa izolați, nu învață nici limba, nici cultură, nimic. Se întorc acasă cu un dispreț, cu o ură pentru Occident, pentru civilizație. Se întorc acasă, eu am... Rămân aici, dar continui să disprețuiască civilizația. Propaganda e foarte subtilă și persuasivă, propaganda kremlineză. Eu am altă explicație. Am o explicație cu identitate, știi? Dar identitatea ta rusă, fostului sovietic, orice de mare a fost una și pierde. Da, da. Nobody messes with us, știi? Uite și sistemul făcut aici de protecție. Da, da, se prinde pietrele. Nu ajungă cu stioane. Băi, tot scârță-i frâna mea. L-am strâns-o, dar degeaba. Ia uite ce desen cu pește și insula. Da, și pește de... Dar pe șacela, ca șarpele, ai zis că-i tipic. Exact, scotric. Acela e mai mult de apă adânc. Sunt pescăruși sau cormorani? Da, e ca unii de un fel, alții de alt fel. Bă, gălăgioșul. Și la București sunt. S-ar părea că mare e atât de departe, dar da, ei vin pe la Dunăre, da? Pe Dâmbovița, lac, morii. Fac o țpătură chiar în drumul taberei, unde aproape nu-i deloc apă, dar s-aud ciao, ciao. De care aia s-au atât de păsărișile în noapte sub apă și cântești. Acele negre? Da. Și poți să stai sub apă minute, nu te împliești. Scufundaci. Au ce stol de pescăruș acolo. Apa-i foarte frumoasă, poate să te avem poate vara e o nuntă, poți să la 20. Dar ce? Navă ce se numește Pirata Domar, da?
Monte Santiago. Taxi tour. Păi da, mă mir că ar putea să fie murdară apa de la bărci, corebii, că-i port. Dar ei limpede încât se vede ca și pește. Dar aici și parcă vine apa din oraș. Unde aveți stații de epurare? E aici pe mal? Eu și o caracatiță sau ce se văd acolo? Niște? E caracatiță ce? Se văd parcă niște tentacule acolo jos. Nu știu. Sau e o legătură cable, de frânghii, niște cable. Eu încă n-am văzut în natură. Nu? Crabi am văzut, pești, meduze, dar caracatițe nu. A, meduze iarna și erau foarte multe, ca nu să nu sunt, știi? Fiecare an e diferit. Anul trecut am văzut unul că așa era de mare. Caracatițe? Nu, meduze. A, meduze? Caracatițe mari sunt mai încolo. Aici și la fund sunt foarte multe pietre și creează ecosisteme, știi? A. Și un ecosistem de ăsta, păi pescare așa vin să au dreptul să pescuiască caracația prin vânt la restaurantul ăsta care vine prin vânt. Dar sunt țări care deja le-au declarat ființe non-umane protejate, adică am înțeles că s-așa de inteligent decât un copil de 3-4 ani. Exact, știu. Ca delfinul, ca maimuța. Da, este parcă filmul ăsta la Netflix, mai octopus pice. Da? Un diver, nu știu cum e român. Un scufundac. Da. Deci în atâta de sus, scufundă, fără balon, fără mic. Da, da. Faci o prietenie într-o caracatiță mamă și el. Foarte fain documentar. Da, chiar aseară am văzut un video scurt de pe TikTok undeva, cred că, înainte să adorm. Cu o caracatiță care apuca de mână scufundaca, eu femeie era. Și o trăgea la locul ei, dar au zis că nu era agresiv, nu făcea nică rău, dar așa se juca, se juca, și că oho, și bărcuță mică acolo. Cu așa o bărcuță am notat pe lacul de la... Mudar de vida, ați schimba viața. Mod de viață, da? Nu, mudar înseamnă a schimba. A, schimba? Schimba viața. Dar mudanse așa înseamnă că văd desi... Cum? Mudanse. Mudanse? Mudanse. Mudanse? A, ăștia care sunt la mașini. La mașini mudanse. Stradă văd anunțuri, mudanță, sau pe internet, nu știu. Mudanță înseamnă pentru cei care vor să se mute într-o parte în casă. Da, te ajutăm cu mutat. Da, da. Practic, așa v-am și scuzând, da. Pe lacul Cernic am înnotat ca așa o covată când făceam filmul meu de documentar de an. Și vânam lângă București. Vânam preoți, călugării de la Cernica, care furau pește din lac. Era scandal acolo. Dă foc special. A, păi ce? Dă foc la vegetație? La... Da, chiar la păduri. Sau o probleme de cap, sau e competiție. Uh-huh. Dar vine și spunea, vreau să-ți cumpăr pădurea. Dar am văzut că dau foc la gunoi de acasă, la vegetație, și bate vântul și pe foc la arabida, la parc natural. Am o foto la pădurea. Spectaculos. Spectaculos. Dar am văzut că încolo și pe Setuba la viață. Fabrică de ciment. Da, și tot din munte trag. Dacă mergeți direct acolo, trebuie să-i tău, dați să fie cea mai mare carieră de piatră. Da. Acolo era cariera pe deal. Exact. Se vede cu ras vârful muntelor. Dar destul de tine. Cred că nu mai fost rentabil. Abandonat. Da, mai este costista. Asta care face focul la... Da? Costista asta care taie farbul. Plută! Plută, exact. Da. Arborul de plută. Și tot e rentabil. Dar ce vreau, în termen nu, la 9 ani trebuie să o luăm spre praia asta?
Așa lăsa-l bicicletă, mai fac niciun lucru. Da? Interzim?